sau nimic la Europa FM. 9:41, dublu sau nimic, 1600 de euro în această dimineață. Rămân în București, dacă ni ia Mihai eventual. Bună dimineața! Bună! Bună dimineața! Salut, Mihai! Ce faci? Pe unde ești? La muncă. A, ești la muncă, ai scăpat de trafic, a? Câți colegi ai prin... Câți colegi ai prin preajmă? Un coleg. Un coleg. Cum îl cheamă pe un coleg? Mihai. Tot Mihai. Mamă. Păi deci și dublu păi... sau nimic, cum ar veni? Păi cum vă strigați acolo? Când strigă Mihai, săriți amândoi. Da, bineînțeles, așa. Am înțeles. Bine. Mihai, să știi că ai la dispoziție 8 secunde ca să răspunzi la fiecare întrebare. Te poți opri în timpul jocului și rămâi doar cu banii câștigați până atunci sau dublezi de fiecare dată, riști însă să răspunzi greșit sau în afara timpului și banii să rămână la noi, da? Da, da. Hai să începem. V-ați pregătit, da? Preparați, cum ar veni. Da, preparăm, preparăm. Bine. 200 de euro. 200 de euro pentru că mergem până la 1600 astăzi. Mihaiță? Da. Care Mihai? Mihai, fii atent, tu trebuie să răspunzi, nu Mihai? Da, da, știu regulamentul. Deci să fiți atenți la care Mihai răspunde, că dacă nu e Mihaiul corect. Și să zici mai tare. Am înțeles. Bine. Bine, Mihai, spune-mi cum se mai numește balena ucigașă. Mare, balena albastră. Ăla e un joc rusesc. Da. Balena ucigașă. Balena ucigașă. Haide, domne, că balena ucigașă care mănâncă foci nenorocita. Și pinguin, dacă îi prinde, săracă, e ucigașă. E așa cu alb și negru, balena ucigașă. Și focii lui e frică de ea. Are dinți. E un delfin mare, de fapt, deși zice balenă. Cel mai mare delfin dintre delfini. Ha? Marele alb. Nu marele alb, rei, ăla e un porc. Ăla e rechinul. Da, balena de Mangalița. Nu, măi. Orca. Orca. Cum se mai cheamă? Orca. Da. Hai, mă, Mihai. Îmi păi pare rău. Păi și Mihai de ce nu te-a ajutat? Nu a știut. N-a știut nici Mihai. Știut nici Mihai. Nici Mihai, nici Mihai. Bine, Mihai. Da. Vă salutăm atunci. Măi, mai bine. O zi bună la mai, mai trimite, bine. Mai trimite. Dublu sau nimic la Europa FM.